Pentru fiecare dintre noi, pasiunea pentru ceasuri a luat naștere în mod diferit. Astăzi o să discutăm despre ceasurile din filme. Cu toții am observat măcar o dată în filmele cu James Bond pe încheietura protagonistului un ceas Omega sau, unii mai seniori, au sesizat că pe încheietura lui Sean Connery era chiar și un Rolex Submariner. Sau, dacă este să discutăm despre filmele cu mafioți, cu toții ne aducem aminte cum pe încheietura lui Tony Soprano, a.k.a. James Gandolfini, era un Day-Date de 36 din aur cu cadran auriu. Desigur, nu putem uita cum Steve McQueen a purtat în filmul Le Mans iconicul Tag Heuer Monaco, primul cronograf rectangular din lume. Christian Bale avea încheietura nobilată de un Jaeger-LeCoultre în filmul Dark Knight. Dacă și tu ești curios să afli ce ceas purta actorul tău preferat pe mână într-un anume film, lasă-ne prin mesaj privat un print screen cu secvența din film unde putem identifica ceasul. Pentru alte modele exotice și întrebări te așteptăm pe ags-bijuterie.ro.